Sunt Marina Baltag, arhitectă și fondatoarea companiei Balmarin. De mai bine de 10 ani am norocul să lucrez cu clădirile vechi ale Chișinăului, să le redau viață și să le las să spună mai departe poveștile lor. Monumentele de arhitectură executate din cărămida aparentă vorbesc despre orașul nostru așa cum îl simțim, nu doar cum îl vedem. De aceea am acceptat cu entuziasm invitația de a contribui la ediția Orașul care simte din cadrul expoziției Moldovan Urban Days. Una dintre ele este clădirea de pe strada Șusev 47. Am restaurat-o împreună cu echipa mea și de fiecare dată când trec pe lângă ea, simt că respiră altfel, mai viu, mai curat, dar cu aceeași frumusețe a timpului trecut. Mi este foarte dragă și casa de pe strada Nicolae Iorga 20. Fațada ei din cărămidă are o căldură pe care nu o poți întâlni la clădirile moderne. Acolo fiecare urmă, fiecare detaliu spune povestea oamenilor care au trăit în ea. Iar când privesc Muzeul Național de Istorie, îmi amintesc că zidurile nu sunt doar materiale. Ele păstrează memoria unui oraș întreg. Aici cărămida a fost folosită în calitate de decor, ca o bijuterie. Fiecare piatră, fiecare cărămidă e o fărâmă din identitatea noastră. Pentru mine, a restaura înseamnă a iubi și a respecta ceea ce au construit cei de dinaintea noastră. Chișinăul are nevoie de mai multe clădiri salvate și ocrotite, pentru că abia atunci orașul simte cu adevărat.